de teologie. În timpul acesta Dumnezeu iar a început să-mi vorbească, să spună: citește Biblia, citește Biblia. Și tot m-am încăpățat, m-am mulțumit cu învățătura care am avut-o. Că e de acord, e de ajuns sabatul, să țin sabatul și tot e ok. M-am împotrivit tot timpul, în tot timpul acesta, n-am vrut să mă apuc să citesc Biblia așa cu deamănuntul și să-L cunosc pe Dumnezeu, dar totuși El mi-a purtat de grijă. Mi-a purtat de grijă pentru că statul nu-ți poartă de grijă și mulți dintre voi știți lucrul acesta. Și am început apoi să-mi aduc aminte că când eram mic, o pocăită tot mă bătea la cap și îmi spunea: Robert, când vei avea probleme în viață, să te rogi lui Dumnezeu și Dumnezeu nu te va lăsa. Și am început să mă rog și am zis: Doamne, dă-mi Tu înțelepciune, dă-mi pricepere, pentru că numai Tu mă poți ajuta. Dar încă n-am ajuns să-L cunosc, să mă întâlnesc cu Dumnezeu. Am auzit despre Dumnezeu, am citit în Biblie despre, dar nu m-am întâlnit cu El. După ce am terminat liceul, am dat la facultate. Din pricina faptului că nu mă puteam deplasa și era problema cu cazarea în Craiova, trebuit să vin în Arad. Am renunțat la facultatea la care am dat acolo și am căutat gazdă în Arad. În Arad am găsit anumiți creștini care cunoșteam de mici, copii mai veneau cu ajutoare pe la case de copii. M-au primit în gazdă, acolo am stat vreo 2 ani de zile. Erau tot pocăiți. Dar la un moment dat, atât de mult insistau asupra unor învățături acei pocăiți, erau din Anglia, încât i-am zis: bine, dar în Biblie scrie altceva, voi de ce faceți așa? Acest lucru, când l-am spus, i-a supărat foarte tare și a spus: din clipa asta nu mai stai la noi, aici trebuie să-ți cauți de gazdă. Și atunci am început să mă întristez și mai tare: Doamne, unde o să ajung? Unde o să stau? Și acel moment a fost un moment de răscruce foarte mare, pentru că în clipa aia mi-am adus din nou aminte și mi-a spus Domnul din nou: de ce nu citești Biblia? Și atunci am zis: Doamne, de atâția ani de zile tot îmi spui să citesc Biblia și să mă rog. Eu nu voi pierde nimic, așa nu o să pierzi nimic, Robi, dacă te pui să citești Biblia așa și să te rogi. Și în clipa aceea vă mărturisesc sincer că am zis așa: Doamne, nu știu unde o să fiu a doua zi. Dar am zis așa, indiferent unde voi fi a doua zi, am să caut să mă rog și am să caut să citesc Biblia. Vă spun că din clipa aceea, toate cântările de la pocăiți care le-am auzeam și până atunci mi erau pentru mine, cum să vă spun, niște melodii care le ascultam de plictiseală. Au început să mă cerceteze. Am început să citesc Biblia și parcă simțeam deja că vineau fiori peste mine. Am început să mă rog și am zis: Doamne, rezolvă cauza asta, rezolvă problema aceasta. Prin Harul lui Dumnezeu am participat la un grup de alți prieteni, persoane cu handicap, unde am întâlnit o familie. Și am rămas foarte cercetat de un suflet de acolo care era pocăit și era drag să ajute persoane cu handicap. Și am zis: Doamne, sufletul ăsta e aparte. Ce-i cu el? Și știam că e pocăit. Nu e așa ca oricare altul. Și din vorbă în vorbă am ajuns acasă, acolo erau alte persoane cu handicap, iar acele persoane erau creștine, pocăite, penticostale, botezate cu Duhul Sfânt. Cunoșteau cuvântul, s-au întâlnit cu Dumnezeu, iar acele persoane au început să vorbească: Robert, cum e? Eu, care eram foarte rădăcinat în ceea ce privește lucrarea de sabat, am zis: Doamne, eu o să încep să le evangelizez sabatul, că asta știam, ani de zile, știam de sabat. Și am început să stăm de vorbă despre sabat și despre pocăință în general. A început foarte mult să-mi placă aceste persoane și că nu era ceartă, era o discuție normală, era o discuție plăcută. Din discuție în discuție le-am spus problema mea că caut un loc unde să stau în gazdă. Și eu zis: Robi, poți să găzduiești la noi. Am găzduit și în continuare am zis: Doamne, aș vrea totuși să văd ce cu pocăiții ăștia. Că vedeam ceva deosebit care n-am văzut la adventiști, nu am văzut la mulți. Vocea aceea tot timpul spunea: citește Biblia, citește. Și am început să o citesc în continuare. Vă spun că de când am început să stăm de vorbă, mi-au spus: Robert, trebuie să faci un legământ cu Dumnezeu. Știam că trebuie să fac un legământ cu Dumnezeu. Dar tot timpul amânam pentru că m-am rătăcit în, cum să vă spun, în doctrină. M-am rătăcit în faptul că cunoșteam pe Dumnezeu. M-am rătăcit și m-am mulțumit doar pe faptul că știam de Dumnezeu, știam de Biblie, știam de jertfa lui Hristos, dar n-am făcut legământul să mă botez în apă. La un moment dat, în discuție, am stat de vorbă cu acești frați și mi-au spus: Robert, cum? Uite, este Duhul Sfânt. A fost lăsat Duhul Sfânt care te va putea ajuta, te va putea mângâia în toată viața ta. În clipa când am auzit de Duhul Sfânt, am zis: Doamne, eu toată Biblia care am citit-o și
care n-am citit-o, dar cât am citit, am șanse mari să nu înțeleg. Și am zis așa, Doamne, vreau să-mi dai acest Duh Sfânt care a spus că va mângâia pe oricine care va fi în probleme. Și din clipa aceea, când am auzit de Duhul Sfânt, am zis, Doamne, nu vreau să mai treacă o zi fără să fiu botezat cu Duhul Sfânt. Nu vreau să treacă o zi fără să știu că nu voi fi înfiat de Tine. M-am dus de unul singur într-o noapte târzie, într-o cameră și am început să stăruiesc după Duhul Sfânt. Dumnezeu mi s-a descoperit în acea seară și mi-a spus că nu pot să vin oricum înaintea lui Dumnezeu. Să vin cu credință și să cred tot ceea ce mă voi ruga, că El e gata să mă binecuvinteze. M-am văzut că, de fapt, lucrarea Duhului Sfânt este vie. În urma acelei experiențe care am avut în acea noapte, și am zis, Doamne, abia aștept ca să vină ziua când se face stăruință, că vreau să stărui după Duhul Sfânt. Vă spun că când s-a ridicat acel frate care conducea programul, a spus, astăzi vom face stăruință după Duhul Sfânt, nu mai vreau să mai continui introduce, ci vreau pur și simplu să intrăm în stăruință. Am intrat în stăruință, Dumnezeu s-a îndurat și m-a pecetluit cu Duhul Sfânt. Dumnezeu a lucrat în așa fel încât să mă pot bucura. Să mă pot bucura de această lucrare. La scurt timp după aceea, vrășmașul a căutat din nou să spună, dar totuși va trebui să mai stai să te mai gândești. Dacă trebuie sau nu să te botezi. Au urmat un fel de lupte în viața mea. Dar după aceea Dumnezeu din nou s-a arătat și mi-a arătat printr-un vis și prin lucrări că trebuie să fac și acest legământ. Am urmat, am făcut legământul. Iar de atunci vreau să vă spun că viața mea pur și simplu s-a schimbat. S-a schimbat întru totul și am devenit o altă persoană. Indiferent de ceea ce se întâmplă în viață, am știut și știu de acum încolo că Dumnezeu e viu și El se va ține de făgăduință. Voi rămâne la aceste cuvinte și am vrut doar să vă spun și să vă dovedesc că este o dovadă vie că Dumnezeu își împlinește cuvântul și să ține de promisiunile Lui. Amin. Amin.